Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi avem mai multe vești, între care o veste foarte bună. De la 1 ianuarie 2025, de acum 2 zile, Transnistria rămâne fără gaz. Vedem de ce rămâne fără gaz și vedem și cum încearcă Fico să șantajeze Ucraina. Subiectele principale ale analizei de astăzi sunt: ofensivele ucrainene în Marea Neagră vor submina controlul Rusiei asupra Crimeei ocupate, afirmă analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. În Transnistria, nerecunoscut oficial de nimeni decât de Rusia, toate întreprinderile industriale au încetat să funcționeze. O veste, așa cum vă spuneam, foarte bună. Vedem în materialul de astăzi cum s-a întâmplat asta. Slovacia plânge și ea, plânge și suspină după gazul rusesc. Fico amenință cu represalii împotriva cetățenilor ucraineni din Slovacia. Iată un gest mizerabil. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului, pe fondul informațiilor detaliate despre distrugerea a 2 elicoptere rusești în Crimea, notează că întărirea capacităților ofensive ale Ucrainei în Marea Neagră va amenința controlul rusesc asupra Crimeei ocupate. Direcția Generală de Informații Militare GUR a Ucrainei a oferit noi detalii despre o lovitură cu dronă navală ucraineană din 31 decembrie împotriva elicopterelor rusești Mi-8 în Marea Neagră, în timp ce atacurile ucrainene continuă să slăbească operațiunile rusești în Crimea ocupată. GUR a raportat că pe 2 ianuarie o dronă militară ucraineană Magura V5 a distrus 2 elicoptere rusești Mi-8 cu rachete și a avariat unul în Marea Neagră pe 31 decembrie. Purtătorul de cuvânt al marinei ucrainene, capitanul de rang al 3-lea Dimitro Pletenciuc, a pus la îndoială rapoartele rusești conform cărora elicopterele aveau 8 membri ai echipajului la bord, dar a remarcat că pierderea echipajelor de elicoptere cu înaltă calificare este una semnificativă. Pletenciuc a mai remarcat că atacurile ucrainene asupra Crimeei ocupate au lipsit trupele rusești de o logistică stabilă în zonă, inclusiv daune la calea ferată de pe podul de peste strâmtoarea Kerch și la feriboturile care transportau vagoane și rezerve de combustibili. Cu toate acestea, un așa zis blogger militar rus a susținut că navele de război rusești încearcă să se ascundă de loviturile marinei ucrainene în golfuri și porturi și că forțele ruse vor putea respinge doar dronele navale ucrainene echipate cu rachete cu ajutorul avioanelor de luptă. Ziua 1045 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 3 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 793.250 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1080 de militari, un tank, 14 vehicule blindate de luptă, 3 piese de artilerie, 2 elicoptere și un lansator de rachete. Remarcăm că numărul blindatelor rusești pierdute de la începutul conflictului depășește acum borna de 20.000, ajungând la 20.070 de unități distruse de către AFU. Așa numitul prim adjunct al guvernului Transnistriei nerecunoscute, Serghei Obolonic, a declarat că din cauza întreruperii furnizării de gaze prin Ucraina, activitatea întregii industrii locale s-a oprit. Potrivit prim-ministrului Transnistriei, astea sunt niște denumiri în ghilimele, pentru că acest stat, Transnistria, nu este un stat recunoscut. Deci, potrivit acestuia, criza cauzată de întreruperea furnizării gazului rusesc prin Ucraina este de natură gravă. Zău, dar ceea ce au făcut aceste capete de topor rusești în ultimii 30 de ani acolo, cum au șantajat energetic Moldova, cum este?
Toate întreprinderile industriale sunt închise, cu excepția celor care asigură securitatea alimentară a Transnistriei. Nu există nicio resursă energetică pentru sectorul industrial, a adăugat acesta. Potrivit lui Obolonic, aprovizionarea cu gaz a aproape 75.000 de gospodării din Transnistria a fost întreruptă și din cauza lipsei de gaze, iar alte 116.000 gospodării continuă să primească gaze, dar în cantități mai mici. Să vadă și ei cum este să fii șantajat. De Rusia, bineînțeles, că Rusia a șantajat tot timpul și pe Moldova și celelalte țări din Europa cu gaz. Acum li s-a întors. Problema este de natură atât de globală, atât de amplă, încât dacă nu se rezolvă, vom avea schimbări ireversibile, adică companiile vor pierde oportunitatea de a se înființa, crede oficialul transnistrian. Păi să nu se mai înființeze nicio companie în Transnistria, ci în Moldova, adică pe teritoriul Transnistriei, dar din Moldova. Mai mult, reamintim că de la 1 ianuarie Transnistria a început tăieri masive de gaze în centralele termice, sectoarele private și clădirile cu mai multe apartamente cu încălzire autonomă. Acest lucru s-a întâmplat după ce Ucraina a oprit de la 1 ianuarie tranzitul gazelor rusești, care a continuat să fie primit de mai multe state UE și de Transnistria nerecunoscut oficial. Lucru care trebuia făcut de mult mai mult timp, după părerea mea, doar că ucrainenii au fost gentlemen, au fost băieți eleganți și au dus contractele până la capăt și n-au mai semnat altele. Păi n-aveau de ce să mai semneze altele, pentru că erau atacați de ruși, și Rusia care folosește acest gaz, folosește acești bani produși din gaz pentru a finanța războiul și crimele împotriva Ucrainei. În același timp, Moldova nu a fost de acord cu cererile Rusiei care au fost înaintate acolo de a continua furnizarea de gaze către Transnistria pe o rută alternativă prin Balcani. Foarte bine. Transnistria nu există ca stat recunoscut, ori se dă pe brazda moldovenească, ori vor avea grijă de ei, ucrainenii. În orice caz, Transnistria ca stat este pe cale de dispariție. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În acest context, Fico amenință că va limita ajutorul pentru ucrainenii din Slovacia din cauza opririi tranzitului de gaze. Acesta a declarat că guvernul său va discuta măsuri ca răspuns la încetarea tranzitului de gaz rusesc de către Ucraina. Fico a numit suspendarea tranzitului de gaze rusești prin Ucraina către Slovacia un sabotaj al lui Zelensky, spunând că ar costa țara 500 de milioane de euro pe an. În numele Smer SD, partidului Fico, anunț că suntem pregătiți să negociem și să cădem de acord în coaliție cu privire la încetarea furnizării de energie electrică și o reducere semnificativă a sprijinului pentru cetățenii Ucrainei care se află pe teritoriul Republicii Slovacia, a subliniat Fico, care crede că o țară cu 3 județe poate șantaja Ucraina. Nu cred că poate să șantajeze, nici măcar Rusia n-a reușit să șantajeze Ucraina, dar aminte un stat minuscul precum Slovacia. În ceea ce urmează vă prezint și o hartă foarte interesantă a celor de la Balkan Mapper, realizată cu evoluția fronturilor din Ucraina în ultimul an, de la 1 ianuarie 2024 până la 31 decembrie 2024.
În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.